Continuă scandalul palmierilor plantați, doamnelor și domnilor, de primarul sectorului 3 și smulci de altfel de edilul capitalei. În aceste momente, primarul Negoiță îl atacă dur pe Nicușor Dan. Atenție, s-a ajuns la cele mai grave acuzații, recomandă un consult medical. O să vedem imediat declarația. Colegul meu, Radu Tiliță, știe ultimele date despre acest scandal. Bună ziua, Radu, în ce stare și în ce stadiu sunt palmierii, să spun așa? Bună ziua, Berta, bun găsit tuturor. În această dimineață, când am ajuns în fața primăriei sectorului 3, am văzut pe muncitorii de la Spații Verzi care plantau cu spor trei palmiere aici în fața primăriei, în locul în care ieri primarul Robert Negoiță spunea că sunt numai bine de plantat. Vorbim de trei oluri care iau locul în acest moment în fața primăriei sectorului 3, vă spuneam. Ei bine, trei palmieri sunt trei dintre cei 10 care au fost scoși ieri de primarul general al capitalei. Am discutat în această dimineață cu Robert Negoiță, care ne spunea foarte clar că dacă vor trece de această iarnă, primarul sectorului 3 este hotărât să cumpere mult mai mult și să se ajungă în următorii ani la zeci de mii de palmieri plantați pe raza sectorului pe care acesta îl păstorește în acest mandat. La ora 14:30 vom merge și în hala la Minorului, acolo unde sunt depozitați toți ceilalți palmieri, toți ceilalți măslini sau mandarini, copaci care vor ajunge pe raza întregului sector, ne spunea primarul acestei zone. În mod evident îi vom planta într-un oraș care este cu așa de mari probleme de calitatea aerului. Orice plantă, orice plantă care e furnizoare de oxigen este benefică. Dacă ne ajută bunul Dumnezeu și demonstrăm în timp că acest tip de palmier, că acest tip de plantă trăiește foarte bine în București, păi nu înmulțim noi, nu facem noi zeci de mii de palmieri, transport TVA inclus, sub 1000 de lei, adică sub 200 de euro. Sunt copaci de import, credeți-mă, nu sunt ieftini. Sunt foarte ieftini. Căutați și vedeți cât costă un palmier de genul ăsta. E de râs, pentru Dumnezeu. Copaci legali. Dom'le, să-i aresteze, eu zic. Dom'le, omul e dezorientat rău de tot și o spun cu foarte mare tristețe, cu mare tristețe. Cum să spui de niște copaci în mijlocul orașului, în cea mai poluată zonă din acest oraș, Doamne ajută că există, că sunt ilegal, Dumnezeu. Eu știu care are asigurare medicală. Trebuie cineva să-l anunțe. Se poate duce la un consult gratuit, pentru că, repet, este angajat, plătește primăria, plătește asigurarea de sănătate și îi recomand un consult. S-a ajuns, domnule Chiriac, bună ziua, vă mulțumesc foarte mult pentru intervenție. La cele mai grave acuzații să meargă să facă un consult. Nicușor Dan spune, pe de altă parte, nu se potrivesc deloc, Bucureștiul nu este o țară exotică și, de asemenea, se plantează acești palmieri în mod ilegal, fără documente legale. Poate palmierii vor deveni, nu știu, vă așteptați să fie și subiectul unei plângeri penale din partea lui Nicușor Dan? Doamne, eu sper că nu, fiindcă s-a ajuns mult prea departe. Robert Negoiță este cel mai bun primar din București de mulți ani de zile. Sectorul 3 arată altfel decât orice alt sector, iar Nicușor Dan totuși a salvat primăria capitalei de la faliment. A plătit jumate din datoria pe care o avea orașul. Altceva mai bun de făcut nu era decât să smulgi copacii din rădăcină. Vă întreb, că sunt palmier, că sunt platan, că sunt brazi, că sunt ce vreți dumneavoastră, altceva n-aveai de făcut? Adică nu te uiți în sectorul 1, care a ajuns o groapă de gunoi înspăimântătoare, în care animalul de companie e șobolanul, așa? Și te duci să smulgi copacii din pământ. Probabil că și domnul Nicușor Dan a fost rău sfătuit de apropiații săi. Poate să fie și o luptă a orgolilor? Păi despre asta este vorba, doamnă. Îmi pare foarte rău că cei doi nu stau să discute. Cred că multe lucruri s-ar așeza. Până la urmă, Robert Negoiță a terminat și pasajele acelea. Știți bine cât e de greu în București să faci un kilometru de șosea nouă, că de-aia nu mai încăpem în oraș cu mașina. Așa. El a făcut două pasaje, ce nu s-a întâmplat pe nicăieri în zona asta.
Acum că a vrut să pună palmier, bine, dar nu-i scos din pământ. Nu știu cum să spun. Ai apucat să-i pui, pune-i. Dacă la prima iarnă nu rezistă, o-mi vedea. Corect. Urmărim în trec scandalul, vedem care vor fi evoluțiile. Poate Nicușor Dan va ieși din nou într-o declarație publică și răspunde lui Robert Negoiță. Mulțumesc foarte mult, domnule Chiriac, pentru intervenție, pentru acest coment.